La doar 17 km de orașul Bistrița, în satul Arcalia, peisajul rural transilvanian ascunde un secret vizual uluitor. Treci de porțile domeniului și printre arborii seculari îți apare în față o siluetă de clădire, la care nu te-ai fi așteptat niciodată să găsești aici. O clădire dominată de o cupolă centrală spectaculoasă, cu arcade în formă de potcoavă și detalii care te duc cu gândul mai degrabă la poveștile din 1001 de nopți sau la palatele Maure din Andaluzia, decât la un conac nobiliar ardelean. Este castelul Bethlen din Arcalia, un domeniu de o frumusețe rară, deschis astăzi publicului, unde accesul este gratuit și unde te poți plimba în tihnă, printr-un parc dendrologic fascinant și unic de 16 hectare. Dar dincolo de frumusețea locului, apare întrebarea firească: ce căuta o reședință de inspirație orientală și o colecție de arbori exotici în inima Ardealului secolului al XIX-lea, și cum a reușit acest spațiu utopic să supraviețuiască, după ce a fost transformat de regimul comunist într-o simplă magazie de cereale. Astăzi, puteți veni cu noi să descurcăm împreună ițele acestei povești unice. Rădăcinile familiei Bethlen și viziunea contelui Lajos Bethlen. Pentru a înțelege cum a apărut această oază neobișnuită, trebuie să ne întoarcem în timp, într-o epocă în care aristocrația Transilvaniei își redefine identitatea. Satul Arcalia intrase încă din secolul al XVII-lea în posesia uneia dintre cele mai puternice și influente familii nobiliare din regiune, familia Bethlen. Însă cel care avea să schimbe definitiv fața acestui domeniu a fost contele Lajos Bethlen. Om de o cultură vastă, pasionat de botanică, artă și călătorii, Lajos Bethlen nu era un nobil obișnuit. A trăit într-o perioadă deosebită, mijlocul secolului al XIX-lea, în care întreaga Europa era cuprinsă de valul romantismului și de o adevărată fascinație pentru Orient. Călătoriile europenilor în spațiul mediteranean și nordul Africii, alături de redescoperirea bijuteriilor arhitecturale, precum Palatul Alhambra din Granada, au stârnit un interes uriaș pentru estetica islamică medievală. În timp ce majoritatea colegilor săi de rang alegeau stilul neoclasic sau neobaroc pentru domeniile lor de la țară, contele Bethlen a luat o decizie îndrăzneață și atipică. A hotărât să reconstruiască vechiul conac de la Arcalia, într-un limbaj vizual complet diferit, aducând un strop din farmecul Maur în mijlocul dealurilor transilvanene. Arhitectura castelului Bethlen, un adevărat manifest al stilului neomaur. La o primă privire, castelul Bethlen pare desprins dintr-o altă lume, însă din punct de vedere al istoriei artei, el este un exemplu pur de revivalism maur, sau stil neomaur. În istoria artei și al arhitecturii, revivalismul, sau stilurile de reînnoire, sau reînviere, se referă la tendința din secolul al XIX-lea de a reinterpreta și readuce la viață stiluri istorice din trecut. Spre deosebire de palatele medievale autentice din Andaluzia sau nordul Africii, Arcalia este o reinterpretare romantică din secolul al XIX-lea, un stil care împrumută motive orientale fascinante și le aplică pe structura practică unei reședințe nobiliare europene. Elementul care fură toate privirile este cupola centrală metalică. Această structură spectaculoasă domină clădirea și îi conferă acel profil oriental inconfundabil, amintind de minaretele și domurile maure. Fațada este străpunsă de arcade în formă de potcoavă, așa numitele horseshoe arches, specifice arhitecturii islamice spaniol-maure, completate de încadramente din piatră sculptată și profiluri decorative, ce imită crenelurile palatelor din Granada. Ceea ce face construcția cu adevărat remarcabilă este modul în care au fost îmbinate aceste detalii exotice cu meșteșugul local. Meșterii și zidarii din regiune au lucrat cu materiale specifice zonei pentru a da viață unei viziuni orientale, adaptând planul clădirii la cerințele de confort al aristocrației ardelene din secolul al XIX-lea. Dar cum poți ridica o astfel de structură cu accent orientale sofisticate, folosind doar meșterii și resursele dintr-un mic sat din Transilvania? Și cum reușește interiorul unui conac transilvanian să funcționeze sub o fațadă maură atât de extravagantă? Tezaurul botanic al parcului dendrologic din jurul castelului Bethlen. Pasiunea contelui Lajos Bethlen nu s-a oprit însă la zidurile castelului. Privirea i s-a îndreptat spre terenul din jur, pe care l-a transformat dintr-un simplu spațiu agricol
într-o operă de artă peisagistică. Un parc în stil englezesc de o frumusețe rară, întins astăzi pe aproximativ 16 hectare. Contele a adus aici specii rare din toate colțurile lumii, creând singurul parc dendrologic din județul Bistrița-Năsăud. Astăzi, domeniul adăpostește peste 150 de specii de arbori și arbuști exotici indigeni, de la bradul de Caucaz, pinul negru japonez și stejarul de baltă, până la magnolii impunătoare. Însă adevăratele bijuterii ale parcului, rarități absolute pentru parcurile dendrologice din România, sunt cele câteva exemplare adulte de arbore de la Lea sau Liriodendron tulipifera. Acești giganți originari din America de Nord își deschid primăvara florile spectaculoase, ce imită perfect forma alelelor, oferind un spectacol botanic de excepție. Pe lângă frumusețea fragilă a florilor de la Lea, parcul ascunde și o prezență de-a dreptul intimidantă, glădița sau Glediția triacanthos, numită popular și salcâmul boieresc. Spre deosebire de orice alt copac obișnuit din pădurile noastre, trunchiul și ramurile sale groase sunt îmbrăcate într-o adevărată armură naturală, manșoane masive de spini lungi, ascuțiți și ramificați, ca niște gheare de fier. Originar tot din America de Nord, acest copac a fost plantat la Arcalia, nu doar pentru raritatea sa, ci și pentru impactul vizual dramatic pe care îl creează. Este un gardian tăcut, cu un aspect de-a dreptul preistoric, care continuă să uimească și să-i oprească din drum pe toți vizitatorii parcului. Declinul, naționalizarea și perioada comunistă. Istoria Arcaliei părea desprinsă dintr-un tablou idilic, însă anul 1947 a adus o ruptură brutală. Odată cu instalarea regimului comunist în România și naționalizarea proprietăților private, familia Bethlen a fost deposedată de moșie și evacuată peste noapte. Domeniul care a adăpostit decenii de cultură, botanică și artă a fost lăsat la mila noului regim. A urmat o perioadă de devastare cumplită. Interiorul castelului a fost jefuit, eleganta bibliotecă nobiliară a fost dispersată sau distrusă, iar piesă cu piesă, mobilierul sofisticat adus din întreaga Europa a dispărut. Fără a fi înțeleasă cu adevărat valoarea sa istorică sau arhitecturală, clădirea a primit destinații dintre cele mai absurde. A fost transformată succesiv în magazie de cereale, depozit al întreprinderii agricole de stat, cunoscută ca și IAS și ulterior în tabără pionierească. Parcul dendrologic a fost lăsat în paragină, iar cupola neomaură veghea peste saci de grâu și utilaje agricole. O imagine tristă al unui loc brăzdat de bunul gust al timpurilor trecute. Renașterea, preluarea de către Universitatea Babeș-Bolyai. Când soarta domeniului pare definitiv pecetluită, anul 1963, aduce un colac de salvare neașteptat. Castelul și parcul din Arcalia sunt trecute în administrarea Universității Babeș-Bolyai, din Cluj-Napoca. Această decizie a schimbat radical traiectoria locului, smulgându-l din mâinile degradării și redându-i o poziție demnă de moștenirea sa. Universitatea Babeș-Bolyai a transformat complexul în centrul regional de cercetare Arcalia. În loc să devină un simplu muzeu încremenit în timp, domeniul a reînviat ca un spațiu viu de învățare. Parcul dendrologic a devenit un laborator în aer liber, pentru studenții și cercetătorii de la Facultatea de Biologie și Geologie, dar și pentru cei de la Știința Mediului sau de la Facultatea de Geografie. Aici au loc practici studențești, tabere de creație artistică, simpozioane și conferințe științifice naționale și internaționale. Datorită investițiilor și administrării universitare, clădirea neomaură a fost consolidată, iar speciile vegetale rare au fost protejate și monitorizate. În momentul realizării documentarului, adică vara anului 2026, vizitarea parcului, dar nu și a interiorului castelului, se poate face de către oricine în mod gratuit. Tot ceea ce trebuie să facă vizitatorul la intrarea în parc este să-și dea numele și să spună de unde vine. O moștenire unică în patrimoniul național. Astăzi, castelul și domeniul Arcalia reprezintă o sinteză fascinantă între îndrăzneala arhitecturală a secolului al XIX-lea, rigoarea cercetării științifice și frumusețea suavă a naturii. Este un loc în care estetica Orientului s-a împletit perfect cu spiritul ardelenesc, dând naștere unui spațiu cu totul aparte, în peisajul cultural al României. Trecut prin glorie, deposedare,
degradare și, în cele din urmă, renaștere. Domeniul rămâne o mărturie vie a modului în care pasiunea unui singur om, contele Lajos Bethlen, poate lăsa o amprentă ce dăinuie peste veacuri. Fie că vizităm locul pentru a admira arhitectura neomaură unică, sau pentru a privi impunătorii arbori de la Lea, sau pur și simplu, pentru o plimbare liniștită pe alele parcului dendrologic, Arcalia ne oferă o pauză de la ritmul alert al lumii moderne. Un domeniu salvat, deschis tuturor, care demonstrează că istoria și natura își găsesc întotdeauna calea să supraviețuiască, atunci când sunt prețuite. Vă mulțumesc că ați ascultat această scurtă incursiune în istoria mai puțin cunoscută a Transilvaniei. Iar până data viitoare, vă doresc numai bine!